Golgota, traseul tragic al lui Iisus Hristos către crucificare, este și un simbol al călătoriei interioare pentru fiecare dintre noi, în căutarea transformării spirituale. Drumul lui Iisus pe Golgota a fost marcat de suferință, dar și de transcedere. Crucificarea sa nu a fost doar un act de condamnare fizică, ci și un simbol al purificării și al înnoirii interioare. Astfel, Golgota devine metafora transformării, în care fiecare pas al drumului crucii este o lecție și o oportunitate pentru noi de a depăși ego-ul și de a atinge o stare de conștiință superioară. Golgota sufletului începe adesea cu recunoașterea propriei noastre cruci interioare, simbol al durerii, suferinței și încercărilor pe care le purtăm. Această cruce se referă la fricile noastre, traumele noastre și greșeli. Acestea ne apasă sufletul și ne împiedică să ne trăim viața în plinătate. Pentru fiecare dintre noi, călătoria către Golgota sufletului implică confruntarea cu propriile limite, cu umbrele și cu fricile interioare. Este un drum al introspecției și al autocunoașterii, în care trebuie să ne privim cu sinceritate și să recunoaștem atât lumina cât și întunericul din noi înșine. În acest sens, Golgota devine o oglindă a sufletului, reflectând trecutul, prezentul și potențialul nostru de a deveni mai buni și mai înțelepți. Empatizând cu patimile lui Hristos, ne deschidem inimile către compasiune și înțelegere. Ne imaginăm cum ar fi să purtăm povara altora și să simțim durerea și izolarea lor. În acest proces ne apropiem de Golgota privind cu ochii minții spre crucea interioară pe care o purtăm cu noi. Transformarea spirituală nu este un proces ușor sau confortabil. Este adesea însoțită de durere, confuzie și dezorientare. Avem ocazia să ne eliberăm de povara trecutului și să ne deschidem către lumină și o conștiință superioară. Astfel, Golgota devine un loc de răscruce în care avem posibilitatea să alegem între stagnare și evoluție. Pe măsură ce ne îndreptăm privirea către Golgota interioară, începem să ne confruntăm cu propria noastră suferință, dar vindecarea va veni odată cu aceasta. Este un moment de introspecție profundă în care explorăm întunericul interior și găsim calea spre lumină. În această călătorie putem simți durere și singurătate, dar în același timp începem să descoperim puterea și curajul din profunzimea sufletului nostru. În timp ce ne confruntăm cu Golgota interioară, ne descoperim propriile resurse de speranță. Călătoria către Golgota sufletului este un proces personal și individualizat. Nu există un traseu prestabilit sau o rețetă universală pentru transformare spirituală. Fiecare dintre noi trebuie să își descopere propria cale și să își asume responsabilitatea pentru călătoria sa interioară. Dar Golgota sufletului nu se oprește la suferință și la confruntare. Ea culminează cu transformare și înviere. Prin empatie și introspecție ne deschidem sufletele și ne eliberăm de greutățile noastre. În lumina înțelegerii și compasiunii, ne regăsim pe noi înșine și pe ceilalți într-un mod nou și plin de înțelepciune. Această transformare personală ne aduce nu doar vindecare și eliberare, ci și o înțelegere mai profundă a naturii noastre. Ne deschidem inimile către iubire și înțelegere. Golgota sufletului este o călătorie profundă în interiorul nostru, în căutarea înțelegerii și eliberării. Prin empatie și introspecție ne confruntăm cu propria noastră Golgotă interioară și găsim transformare și înviere. În concluzie, Golgota sufletului nu este doar un simbol al suferinței și al sacrificiului, ci și al speranței și al învierii. Este chemarea către o transformare profundă și autentică,
care ne eliberează de lanțurile trecutului și ne deschide către infinitul posibilităților spirituale. Așadar, cu fiecare pas pe drumul nostru către Golgota sufletului, să ne amintim că suferința este trecătoare, dar evoluția spirituală este veșnică. Este o călătorie care ne schimbă în mod fundamental, făcându-ne mai înțelegători, mai milostivi și mai conectați cu umanitatea. Mulțumesc că m-ai urmărit! Pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.